Bună! Bine ați venit pe canalul meu, Crăița Lunatică. Eu sunt Maria. Astăzi vă voi prezenta un alt tarot foarte special. Este vorba despre Mindscapes Tarot de John A. Rice. Autorul John Rice este cunoscut pentru cariera lui în actorie, pentru faptul că este scriitor, dar în special pentru picturile sale în ulei cu nuanțe pastelate. Acest lucru se vede foarte bine și în cărțile lui de tarot, deoarece el a ales să creeze un deck de tarot exclusiv din peisaje. Pachetul sosește în această cutie care este foarte simpatică, este rezistentă, se deschide ușor, are un guidebook cuprinzător, destul de măricel și foarte plin de informații legate de simbolistică, legate de numerologie, legate de culorile pe care le-a ales, cât și de stilul de pictură. Cărțile sunt de dimensiunea normală a unui tarot. Sunt total create manual, de la chenarul lateral până la numele cărții. De asemenea, pe spatele cărților avem această imagine care este o pictură a lui John Rice denumită Părăsind siguranța portului. Spre diferență de alte cărți de tarot, unde în arcana majoră avem 21 de cărți care reprezintă călătoria nebunului, adică pași importanți din existența fiecăruia dintre noi prin care trecem în viață, el a ales ca în loc de 21 de cărți să folosească 23. A mai inclus cartea 22, care reprezintă catacombele, referirea fiind către moștenirea noastră ancestrală, iar cartea 23 se numește The Great Work și se referă la acea treabă excepțională pe care reușești să o faci în viața ta, care aduce o contribuție socială, o mulțumire interioară, care servește în crearea unui lucru frumos și pe care tu l-ai creat în interiorul tău și reușești să îl aduci în realitate. Arcanele minore, de asemenea, au o denumire diferită. În loc de suita bâtelor avem suita crengilor. În loc de suita cupelor avem suita mareelor sau a mareei. În loc de suita săbiilor avem turlele sau turnurile. Iar în loc de pentacule avem pietre. Fiind un tarot conceput, gândit și creat din inspirația unui bărbat, guidebook-ul este realmente diferit. În sensul că este mai structurat. Acțiunile care sunt trecute în guidebook aferente unei cărți, spre exemplu din arcana majoră, sunt mai concrete. Se simte diferența nu într-un mod subtil, este chiar majoră. Spre exemplu, dacă luăm cartea Roata Norocului, acțiunile sugerate de autor aici sunt în fiecare zi a săptămânii ia o decizie și fă un lucru diferit față de cum îl faci de obicei. Acest lucru poate să fie până și să deviezi de la drumul tău obișnuit către serviciu dimineața, să o iei puțin pe altă cărare. Și la finalul săptămânii sau în timp ce faci această schimbare să fii atent la cum te simți. Te face să te simți nesigur, te face să te simți anxios sau poate ți se pare dintr-o dată te simți foarte excited și încântat și parcă o părticică din tine revine la viață și este bucuroasă și încântată de nou. Mie îmi place enorm de mult acest tarot deck, atât guidebook-ul și vocea lui John Rice, cât sfaturile lui, acțiunile lui, afirmațiile lui. Arta lui este pur și simplu superbă și
Dacă nu folosesc tarotul 5 zile, o săptămână sau o lună, când îl redeschid, parcă îl privesc ca la început. Dar întotdeauna revin la el pentru că simt nevoia de această structură, simt nevoia de arta și de frumusețea. De exemplu, suita Marei este preferata mea și este superbă. O veți vedea mai departe, în Carte cu Carte. Voi nara de asemenea părți din introducerea guidebook-ului și sper că rezonați și voi cu acest tarot deck. Mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit până aici. Este o onoare și o plăcere să vă pot prezenta în fiecare săptămână câte un tarot deck. Ne revedem săptămâna viitoare. Până atunci, să aveți o săptămână minunată. V-am pupat! Pa! Mindscapes Tarot de John A. Rice. Mindscapes a apărut ca o surpriză chiar și pentru mine. De multe ori, cea mai valoroasă artă se naște atunci când ne detașăm suficient de propriul control pentru a permite ca ceva profund și invizibil să lucreze prin noi, chiar dacă acel impuls provine doar din subconștientul nostru. Am încercat să nu fiu excesiv de protector cu privire la aceste cărți și să rămân fidel viziunii inițiale care a apărut încă din primele etape ale proiectului. În această eră digitală în care totul pare mai trecător ca niciodată, a fost important pentru mine să aduc ceva fizic în existență prin propriile mâini. Fiecare element din Mindscape este desenat manual, inclusiv chenarele și literele. Imaginile au evoluat în timp, devenind tot mai detaliate și mai elaborate, pe măsură ce proiectul își dezvăluia adevărata formă. În cele din urmă, stilul pachetului îmbină arta romantică și simbolistică, decoruri profunde, compoziții dramatice și o abordare orientată spre poveste. Poate nu este surprinzător că aceste viziuni s-au conturat într-o manieră atât de cinematografică, având în vedere că provin dintr-un mediu apropiat de film. În mod tradițional, arcana majoră a tarotului, setul special de 22 de cărți, este cunoscută drept Călătoria Nebunului. Eu spun această poveste ca pe călătoria unui clandestin aflat la bordul unei corăbii, fiecare carte reprezentând o oprire pe drumul către o destinație finală, fantastică și necunoscută. Pe spatele cărților se regăsește un desen realizat după o lungă pauză artistică și după întoarcerea mea la rădăcinile artei vizuale. Lucrarea se numește Leaving Safe Harbor, părăsind portul sigur, și sper că reprezintă un simbol potrivit pentru pelerinul acestei călătorii. În crearea acestor opriri de-a lungul drumului clandestinului am putut explora frumusețea transcendentală a naturii, o temă firească pentru mine, deoarece am crescut la fermă, iar mama mea este o florăreasă talentată. Acest lucru mi-a permis și să rezolv o problemă pe care am avut-o mereu cu pachetele tradiționale de tarot, lipsa multiculturalismului. Oricât de mult apreciez clasicul pachet Rider-Waite-Smith, imaginile sale sunt atât de ancorate într-o perspectivă culturală specifică, încât pot deveni exclusiviste. Consider că este important ca oamenii de toate identitățile să se poată regăsi în cărți și să își poată imagina că locuiesc în aceste spații simbolice care ar putea exista oriunde în lume. Mulți oameni mi-au scris în timpul procesului de creație spunând: această carte îmi amintește atât de mult de casa mea din Peru, Spania, Franța, Irlanda. Acum, pentru prima dată, Mindscapes vi se dezvăluie în întregime.